nici până astăzi. Dar apropo de lucruri din astea neterminate, pare că USL-ul de pe vremuri a rămas neterminat. Azi vorbim subiectul ăsta, apoi intrăm în cele economice. Avem așa, surse din PNL mai mult au confirmat pentru colegii la Libertatea, dar astăzi a venit și domnul Ciolacu, au început deja să recunoască toți că există o negociere la nivelul celor două partide din coaliție cu privire la formarea unui bloc electoral în 2024, care să se numească Blocul Democratic, Emilian Isteilă, și înțelegem că vor fi liste comune, candidat comun la prezidențiale. Sigur, domnul Ciolacu a zis, facem politică, a recunoscut cumva discuțiile și listele comune chiar, deși în ambele tabere au sărit ăștia acum cu toții că nu e, domne, așa, că mai e un an până acolo, mai le e greu să se înghită prin teritoriu. Problema e că eu cred că aici mai mult PNL-ul își dorește ca să fie tractat undeva de cineva, că săracii nu mai, cred că cel puțin la primele runde de alegeri va fi foarte complicat. Deci cum e cu blocul ăsta pentru democrație? Că mi-a face numele, Blocul Democratic. Da, e exact cum spuneai tu, Ioana, e un nou USL. De fapt, în opinia mea, e un pariu al președintelui Iohannis, care își dorește foarte mult ca această formulă PSD-PNL să supraviețuiască la guvernare încă 4 ani. Dar, pe de altă parte, trebuie să privim lucrurile, în fine, cu o oarecare, hai să zic eu, distanțare, pentru că mai e mult până departe. Eu zic că asocierea e riscantă pentru că, exact așa cum am văzut mai multe comentarii, creează loc pentru două, în opinia mea, pentru două zone politice puternice. O zonă de centru-dreapta formată din USR, poate Forța Dreptei și PMP, dacă reușesc să se înțeleagă, să se alieze. Și, pe de altă parte, o zonă mai puternică creează un culoar pentru AUR, care poate lua, poziționându-se în opoziție cu acest bloc democratic, poate lua mai multe procente decât ar primi dacă cele două mergeau separat. În aceste condiții, în opinia mea, trebuie să cei care negociază, am înțeles că negocierea se face într-un cerc extrem de restrâns. Da, adică Ciolacu, Ciucă, Stănescu, Bode și Grindeanu. Da, deci exact la nivelul 1 și, hai să zicem, 2 spre vârf, ca să fie mai. Deci un cerc foarte restrâns. Deci trebuie să-și facă foarte bine calculele, pentru că orice greșeală în acest moment poate să-i coste pur și simplu guvernarea. Există situații în care s-ar putea ca acest bloc democratic să nu obțină voturi suficiente, să nu aibă majoritatea și să trească să se alieze pentru a guverna. Întotdeauna are UDMR un vot de dat acolo de negociat, eu sunt convinsă. Nu face o singură remarcă vis-a-vis de acest bloc. În opinia mea este și, dacă vrei, un prohod cântat PNL-ului, pentru că PNL-ul renunță la identitatea sa, la identitatea de partid puternic, influent, care își controlează propriul destin și cumva se va pierde în acest masiv, uriaș PSD. E deja pierdut acolo, da. Domnule profesor,